Cooper Flag, poate cel mai anticipat prim draft pick de la LeBron încoace. Hype-ul e real, dar presiunea e și mai mare. Dallas Mavericks au avut un noroc aproape imposibil. Au câștigat primul pick la draft cu doar 2% șanse. 2% și n-a fost nicio discuție. Cooper Flag era alegerea clară. Nico Harrison l-a luat fără să clipească. Cu o înălțime de 2,06 m și joc de small forward pur sânge, Cooper e genul de jucător rar, dar întrebarea care planează e simplă. E gata să aducă hype-ul ăsta în realitate? În fiecare vară, liga organizează în Las Vegas o competiție numită Summer League, unde echipele au oportunitatea să-și încerce diferite rostere care includ picurile din draft și pot vedea o parte din adevăratul lor potențial. În Summer League, Flag n-a dezamăgit deloc. A arătat de ce e considerat generațional, reușind să adune medii de 21 de puncte, 8 rebounduri și 3 blocuri pe meci. Și cel mai important, e calm sub presiune. S-a văzut clar că IQ-ul lui de joc e cu mult peste vârsta pe care o are. Interesant e că, după doar 3 meciuri, Mavericks au decis să-l oprească. L-au scos din rotație pentru restul Summer League-ului, pentru că au văzut tot ce trebuiau să vadă. Cooper e legit și, în loc să-l forțeze inutil, au preferat să-l protejeze până la startul sezonului. Asta nu e doar o mișcare de siguranță, e semnul clar că au încredere totală în el. Cooper Flag n-a venit doar să joace, a venit să schimbe jocul. Dar întrebarea rămâne, e pregătit Dallas să construiască o echipă în jurul lui acum că Luka a plecat la Lakers sau hype-ul o să-l apese mai tare decât ne așteptăm?